De ce cred în divinitatea lui Isus? Divinitatea lui Hristos se află în centrul credinței creștine. Creștinismul se sprijină pe faptul că Isus este de fapt Dumnezeu în carne umană și nu doar un om extraordinar, chiar dacă El este cea mai neobișnuită persoană care a trăit vreodată. Învățătura biblică despre persoana lui Hristos poate fi rezumată în felul următor. Iisus Hristos a fost pe deplin Dumnezeu și pe deplin om într-o singură persoană și așa va fi pe vecie. Privind spre Evanghelia după Ioan, observăm câteva întrebări cheie care revin ca un refren în Evanghelie. Cine este Iisus? Cine ești tu? Cine este El ca să credem în El? Întreaga Evanghelie este preocupată de răspunsul la aceste întrebări. Evanghelia pare să urmeze modelul unui proces juridic în care martori pro și contra aduc fiecare mărturile lor cu privire la Isus, așa încât juriul, cititorul, să poată decide în final la ce concluzie a ajuns cu privire la divinitatea lui Isus. Sunt doar două răspunsuri pe care le poți da. Cred sau nu cred. Ioan surprinde câteva caracteristici ale umanității lui Isus. Trup uman din carne, care obosește, însetează, flămânzește, sângerează, moare. Observăm sentimente umane, tulburare, întristare, plânset. Vedem voință umană, dar supusă celui care l-a trimis. Cu toate acestea, Evanghelia după Ioan accentuează divinitatea lui Isus. Isus este, într-adevăr, Dumnezeu. În Noul Testament, termenul Theos, adică Dumnezeu, este în mod obișnuit rezervat Dumnezeului Tată. Dar totuși există câteva pasaje care îl folosesc cu referire la Iisus Hristos. În toate aceste pasaje, termenul Dumnezeu este folosit cu precădere pentru a-L denumi pe Cel ce este Creatorul Cerului și al Pământului, Stăpânul Etern a tot ce există. Afirmația apare încă din prima propoziție a Evangheliei. Primul verset. Este punctul ei culminant, versetul 28 din capitolul 20 și scopul scrierii ei, versetul 31 din capitolul 20. De asemenea, Iisus, Fiul lui Dumnezeu, este deopotrivă cu Dumnezeu în 7 domenii. Iisus este acuzat de blasfemie, fiindcă se consideră deopotrivă cu Dumnezeu. În replică, el afirmă despre sine că este deopotrivă cu Dumnezeu în lucrări, deopotrivă cu Dumnezeu în cunoaștere, deopotrivă cu Dumnezeu în actul învierii, deopotrivă cu Dumnezeu în judecată, deopotrivă cu Dumnezeu în cistire, deopotrivă cu Dumnezeu în existența necondiționată, deopotrivă cu Dumnezeu chiar și în mărturisire. De asemenea, Iisus este Eu sunt Cel ce sunt. Iisus își revelează identitatea și misiunea divină prin cele 7 cuvântări sau expresii construite cu formula Eu sunt. Eu sunt pâinea vieții, eu sunt lumina lumii, eu sunt ușa oilor, eu sunt bunul păstor. În Vechiul Testament, Dumnezeu este numit păstorul poporului său, în Psalmul 23, Psalmul 80, Eclesiastul, capitolul 12. De altfel, așa este și Iisus pentru poporul său. Și El a venit ca să-și dea viața pentru binele lor. Eu sunt învierea și viața. Eu sunt calea, adevărul și viața. Iisus este calea pentru că El este adevărul și viața. Așa cum Tatăl este adevărul și viața, tot așa Iisus este întruparea lui Dumnezeu prin care oamenii pot veni la Tatăl. Iisus este singura cale de acces spre Tatăl pentru că El este singurul care este de la Tatăl. Eu sunt adevărata viță. Pe lângă aceste afirmări metaforice ale identității și lucrării lui Iisus, El face și afirmații teofanice directe în Evanghelia după Ioan, tot cu formula Eu sunt, dar și cu alte tipuri de formule. Eu și Tatăl una suntem. Iisus, pretizând că are o relație neobișnuită cu Tatăl. Înainte să se nască Avram, Eu sunt. El a repetat exact cuvintele pe care le-a folosit Dumnezeu când s-a identificat pe sine în fața lui Moise ca Eu sunt Cel ce sunt în cartea Exodului. Iisus pretinde pentru sine titlul de Eu sunt, prin care Dumnezeu se desemna pe sine ca fiind Cel ce există etern. Dumnezeul care este sursa propriei sale existențe și care a fost întotdeauna și va fi întotdeauna. De asemenea, Iisus este Domnul. Acest cuvânt Domn, care în greacă este Kyrios, este întrebuințat în Septuaginta ca o traducere a cuvântului ebraic Yahweh sau Jehova.
Pentru o și mai mare veridicitate a acestei afirmații, acest cuvânt Domn, Kyrios, a fost folosit de 6814 ori pentru a traduce numele Domnului în Vechiul Testament grecesc. De aceea, orice cititor de limba greacă din vremea Noului Testament, care cunoștea câte ceva din Vechiul Testament în limba greacă, ar fi recunoscut că, în contextele unde lucrul acesta era necesar, cuvântul Domn era numele celui ce era creatorul și susținătorul cerului și pământului, Dumnezeul omnipotent. În Noul Testament întâlnim foarte multe exemple în care termenul Domn este folosit cu referire la Hristos, în situații în care poate avea doar acest sens puternic reflectat în Vechiul Testament, Domnul, care este Yahweh sau Dumnezeu însuși. În concluzie, pentru că acest Iisus din Nazaret este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, noi putem avea o cunoaștere reală a lui Dumnezeu. Iisus a spus, cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. În timp ce profeții au venit purtând un mesaj de la Dumnezeu, Iisus a fost Dumnezeu. Moartea lui Hristos este suficientă pentru toți, indiferent de secol, rasă sau clasă socială, întrucât cel care a murit nu a fost numai un om finit, ci un Dumnezeu infinit. De asemenea, Dumnezeu și omul au fost reuniți. Cel care a venit de la Dumnezeu la om nu a fost un înger, nu a fost un simplu om, ci a fost Dumnezeu însuși, care a traversat prăpastia creată de păcat. Hristos este Dumnezeu în același sens și în aceeași măsură ca Tatăl. El merită lauda, adorarea și ascultarea la fel de mult ca Tatăl. De aceea cred ceea ce cred.